Bine l-am regăsit, dragilor și dragilor, o nouă ediție a emisiunii Poveste cu gust în bucătăria lui Adi. Astăzi, invitatul meu este un personaj tânăr, un personaj cu o poveste frumoasă în spate și pe care poveste vrea să o ducă mai departe alături de copii. Este vorba de George Greavu. Bine ai venit, George, în emisiunea noastră. Hristos a înviat, bine m-am găsit. Adevărat, a înviat. Este o emisiune pe care noi o filmăm acum în cadrul sărbătorilor, dar va fi difuzată ea ulterior, așa că toate urările sunt de binevenit în tot timpul anului. Ai avut un parcurs destul de interesant. Adică la terminarea liceului ai absolvit Facultatea de Educație Fizică și Sport, ai revenit în Făgăraș, în orașul de Baștină, ai lucrat în câteva domenii de care ai să ne povestești tu. Eu fac doar așa o mică introducere ca să știe urmăritorii noștri la ce se așteaptă în cadrul emisiunii. Și până tu o să povestești despre povestea ta, să zicem, gustoasă, a vieții tale, așa, să le spunem celor care ne urmăresc, astăzi vom găti împreună o rețetă simplă, dar foarte gustoasă. Nici nu știu de ce n-am făcut-o în perioada în care difuzam emisiunile în postul Paștelui, că se preta mai bine iahnie de fasole. Dar acum, pentru că putem să gătim la liber, cum ar veni vorba, deși am gătit la liber și înainte, așa, astăzi o să facem iahnie de fasole cu afumătură. Așa, pentru gustul celor care ne urmăresc. Și o să folosim o rețetă inspirată din rețetele prietenei noastre Oana Igrețiu de la savorurbane.com și te-aș sfătui să urmărești acest site pentru că este un site foarte dezvoltat și cu rețete de peste tot și de tot pentru toate gusturile. Avem un specific. Noi gătim live, adică în timp ce tu vorbești cu noi, noi gătim. Și asta înseamnă că rețetele noastre trebuie să fie puțin adaptate din punct de vedere al timpului. Noi în 30-35 de minute trebuie să scoatem preparatul pe țeavă. Înțeles. Drept pentru care am făcut câteva mici pregătiri prealabile. Ne-am fiert fasolea înainte, ne-am tocat, ne-am dat pe răzătoare morcovul și cu albitura. Da? Am făcut sosul de roșii dintr-o conservă de roșii tăiate și pe care le-am blenduit. Am curățat ceapa și usturoiul și aici o să tăiem în timpul emisiunii și afumătura. Ai probleme, nu? Se vede, dar le rezolvăm. În maxim 30 de minute promit că rezolvăm toate problemele tale legate de înghițiturile în sec. Deci iahnie, dragilor, iahnie de fasole cu afumătură, o rețetă inspirată după o poveste frumoasă din Ardeal, din Arad. Și să începem cu povestea noastră, povestea lui George. Deci, la terminarea liceului ai urmat Facultatea de Educație Fizică și Sport. Da, de ce Educație Fizică și Sport? De ce nu electronică? Nu știu, cred că întotdeauna m-a pasionat sportul, în general, cu precădere fotbalul. Am moștenit lucrul ăsta la tatăl meu și el a fost sportiv, un practicant al fotbalului și încă de mic copil mă lua cu el peste tot unde mergea și unde avea joc sau aveau acțiuni cu echipa Oltu Făgăraș, că de fapt de acolo am și început să cochetez cu fotbalul și de acolo îmi vine și plăcerea pentru fotbal. Mi-am urmat visul de a absolvi Facultatea de Educație Fizică și Sport. Din păcate, la momentul în care am absolvit-o, tinerețea sau poate mirajul acesta al carierei în alt domeniu m-a făcut ca să nu practic de prima dată. Înseamnă că a fost acolo, a fost ceva, un impuls mai puternic. Probabil, la momentul respectiv. Și am cochetat, să zic așa, cu alte meserii o perioadă de timp, după care întotdeauna am avut un regret că nu intrasem, să spun așa, în prima fază în învățământ sau în cariera asta de antrenorat. Începând cu 2012, am hotărât să reînființez practic Asociația Sportivă Oltu Făgăraș. Am început să renovăm baza sportivă din cartierul Galați. Era într-o situație destul de critică la momentul respectiv și cu ajutorul unor oameni de bine care au înțeles practic scopul acestui proiect, am început să renovăm. Și am pus bazele unei echipe de seniori care 2 ani de zile au activat la nivel de Liga 5-a, în zona Făgăraș. Iar după aceea am avut un an de zile și la nivel de Liga 4-a, unde am avut și o echipă de juniori. Uh-huh.
Începând cu anul 2014, având și eu un... Să nu trecem foarte repede, pentru că sunt convins că sunt foarte multe de povestit. Dacă este să stăm la un pahar de vorbă și la un ceaun cu iahnie, nu o porție mică, sunt convins că o noapte întreagă poți să-mi povestești, dar până ajungem noi la zilele de astăzi, a fost greu, a fost ușor să te apuci de această activitate de antrenorat, ținând cont de faptul că după 1990 știm foarte bine că a dispărut sprijinul financiar al marilor întreprinderi. Da? Toți aveau, toate echipele aveau câte un sponsor în spate. Nitramonia avea combinatul chimic. Era Oprucu cu Iucu în spate. Da? Erau echipele susținute din punct de vedere financiar de către unități mari industriale. Ei, după 1990 totul s-a transformat într-o chestie privată. De puține ori sprijinul administrației publice locale. Cum a fost începutul? Sau, cel puțin să zic, nu începutul, reînvierea Oltului Făgăraș, cum a fost? N-a fost ușoară, într-adevăr, dar cred că entuziasmul acela și dorința aceea de a face ceva și de a lăsa ceva în urmă m-a făcut să trec destul de repede peste greutăți. Bineînțeles, am avut și norocul de a avea alături prieteni tineri de aceeași vârstă cu mine, care și ei își doreau sau au fost la un moment dat și ei membrii ai echipei Oltul Făgăraș, cea veche, să zic așa, și care m-au susținut și m-au încurajat. Și, bineînțeles, am făcut câteva eforturi și juridice de a înființa asociația sportivă. Din punct de vedere juridic, ea există ca un ONG, o organizație non-guvernamentală, non-profit. Iar apoi am încercat să găsim oameni de bine care să ne ajute financiar și să ne sprijine, pentru că nu poți să realizezi nimic fără să fii susținut financiar. Eu zic că am reușit. În condițiile în care... Nu erați la nivelul unei echipe care să urmărească un, să zicem așa, un business. Bineînțeles. Pentru că bineînțeles. Business putem să discutăm la nivel înalt când nu, deci doar... câștigi din transferuri de absolut, jucători. Absolut. Da. Nu se pune problema în felul ăsta. În afară de plăcerea de a juca fotbal, în condiții bune, în condiții decente și să zic așa și satisfacția lucrului bine făcut. Adică... În sensul în care vezi că eforturile pe care le faci, într-un final, dau niște roade frumoase. Da. Și atunci, cred că, v-am spus, entuziasmul ăsta m-a făcut de... N-am simțit chiar așa de mult, să spun așa, greutăți în felul ăsta. Da. Hai să spunem în felul următor. Care au fost momentele cele mai neplăcute în perioada de reînviere? Dacă ți-aduci aminte de s-a stricat autocarul sau microbuzul cu care ați mers în deplasare. Nu, n-a venit la tine microbuzul. ne-a ferit Dumnezeu, să zic așa, de probleme de genul ăsta. Rămân cu totuși cu o parte așa, un regret, faptul că n-am putut continua proiectul la nivel de echipă de seniori. Acum o dusesem până la Liga 4-a, cu gânduri foarte mari de a încerca să obținem chiar și o promovare la un eșalon superior. Din păcate, lucrurile au, să spun așa, s-au oprit la nivelul ăla. Nu regret nimic, absolut nimic din aventura asta la nivel de senior. Care au fost motivele pentru care n-ați putut să mergeți mai departe? Tot partea financiară la un moment dat, da. Din păcate, lucrurile, să zic așa, n-au mai putut continua. Dar, în schimb, din anul 2014 am început și activitatea la nivel de copii și juniori. Având și eu un băiețel, Alexandru, am început din 2014 activitatea la nivel de copii și juniori, tocmai din ideea de a-l scoate și pe el, de a face mișcare, de a face sport, de a insufla aceeași pasiune care o am și eu. Și începând cu acel an, pot spune că satisfacțiile au continuat, poate chiar și, să zic așa, și mai mari decât le-am avut până acel moment cu echipa de seniori. Am avut și avem în continuare grupe de copii, doar că în acest moment am unificat, să spun așa, tot ce înseamnă proiect la nivel de copii și juniori într-un singur proiect care se numește CSM Făgăraș. Oltul Făgăraș nu mai există. Oltul Făgăraș există din punct de vedere juridic, dar nu mai are activitate deocamdată. Da. Spune că există sub forma acelei organizații non-guvernamentale care a patronat la momentul respectiv echipa de, sau echipele de fotbal. Exact.
Începând cu anul 2019, am fost invitat să mă alătur în acest proiect. Am acceptat pentru că așa am considerat că pentru a putea face, nu știu, să spunem așa, o performanță la nivel de copii și juniori, este bine ca toți copiii să fie strânși în același proiect. Faptul că există CSM Făgăraș este și mai bine pentru că oferă infrastructura necesară pregătirii lor în momentul de față. Vorbim de stadionul municipal, vorbim de stadionul de zbură care în curând va fi transformat într-un nou stadion prin proiectul Companiei Naționale de Investiții și al Federației Române de Fotbal. Este ceva viabil acolo sau sunt doar simple... Nu. Să zicem, simple visuri cu care iar ne amăgim? Nu, este un proiect viabil, este un proiect pe care Federația Română de Fotbal și l-a asumat în momentul în care a primit organizarea campionatului european. Nu numai la Făgăraș se va face acest stadion, practic e un stadion pe un proiect comun, un proiect de tip 1, cum numesc ei, care va fi deci stadionele vor fi construite în 175 de locații din România. Vor fi 175 de stadioane. Și care este legătura totuși cu campionatul european? Protocolul UEFA obligă țările gazdă, țările care organizează sau sunt gazde ale campionatului european, să își dezvolte infrastructura pe această ramură sportivă, pe fotbal. Și atunci, în urma faptului că... Chiar dacă nu vor avea tangență cu campionatul european, adică nu vor găzdui meciuri de antrenament... Exact, nu. Cele patru stadioane, de fapt, Ghencea, Rapid și acela Arcul de Triunf, ele vor găzdui antrenamentele echipelor care vor evolua la campionatul european. Dar construcția acestor stadioane e practic cerința UEFA pentru a putea delega organizarea campionatului european. Eu mă bucur tare mult că Făgărașul este pe lista celor 175 de locații unde se vor construi. Fără să facem niciun fel de propagandă. Absolut, nu are nicio legătură. Fără să facem niciun fel de propagandă, cine a fost promotorul și cel care a susținut ideea stadionului de la Făgăraș? Pentru că îți trebuie o breșă, un canal, că nu s-a trezit cineva de la București să zică hai să facem la Făgăraș stadion. Compania Națională de Investiții a trimis adresă către primării, către Consiliul Județene, către toate personalitățile juridice care pot pune la dispoziție un teren, pentru că ele nu pot fi construite decât pe un teren de domeniu public. Domeniu public, exact. Primăria Făgăraș a îmbrățișat acest proiect și a rezultat faptul că suntem pe lista celor 175 de locuri. Frumos. Să sperăm că vom intra cât mai repede la execuție și că acest stadion se va construi cât mai repede, pentru că avem tare nevoie de el. Va fi un stadion cu teren sintetic, iarbă sintetică, cu instalație nocturnă, cu tribune ceva? Cu tribune cu o capacitate de 500 de locuri, deci practic copiii vor avea condițiile cele mai bune pentru a putea practica acest sport. Deci până la urmă acest stadion, acest teren de fotbal va rămâne un teren de antrenament, terenul mare, actualul stadion, fostul stadion Itramonia, ce se întâmplă cu el? Păi, va rămâne și acela în administrarea clubului și bineînțeles că se pot organiza competiții pe ambele terenuri. El va fi omologat de Federația Română de Fotbal și va putea fi folosit inclusiv în competiții și cel de iarbă și cel de iarbă sintetic. Revenim la copii. În momentul în care ai, împreună cu cei care te-au susținut, da? Când ai renunțat la echipa de seniori și te-ai orientat către copii, ai avut așa priză din partea părinților? Au fost părinți suficienți care să-și dea copiii să urmeze cursurile unei secții de fotbal? Ținând cont că și acolo sunt niște costuri și pentru părinții respectivi. Absolut, absolut. Da, la început, bineînțeles că a fost un pic mai greu. Am început cu o grupă mult mai mică, copiii erau amestecați ca și ani de naștere. Cu timpul s-a aflat de proiectul pe care îl conduceam și au început să vină și alți copii. La un moment dat ne-am împărțit în grupe de vârstă, pentru că nu poți să lucrezi cu copii cu vârste diferite sau cu o diferență mare de ani între ei, pentru că ei trebuie să lucreze pe vârsta pe care o au, caracteristic vârstei pe care o au. Și încet, încet ne-am organizat extrem de bine și bineînțeles că aportul părinților sau sprijinul părinților este vital pentru activitatea la nivel de copii și juniori, mai ales pentru o asociație sportivă ca cea
pe care o conduceam la momentul respectiv, care... O asociație mică, mică, da. Bani puțin, da. Mai deloc, din, până la urmă, din, tot așa, din partea oamenilor de bine, cum le spui tu, și a părinților, exact. S-a întreținut așa secția este, da. De fotbal de la... Exact. În faza inițială de la Oltul Făgăraș. Bineînțeles, cu sprijinul oamenilor care au înțeles scopul proiectului și, bineînțeles, și cu sprijinul părinților. Pentru că fiecare părinte înțelege într-un final că ceea ce se lucrează sau ceea ce se face este pentru copilul lui și, de exemplu, participarea la un turneu sau la o competiție la nivel de copii și juniori implică de asemenea costuri. Dacă competiția este mai aproape, să zicem Brașov sau Sibiu, te descurci și făcând naveta. Dar în momentul în care participi la o competiție în Cluj sau în Târgu Mureș, necesită cazare, necesită masă, necesită mai multe cheltuieli, pe care la momentul respectiv, bineînțeles că asociația sportivă nu le putea acoperi și atunci părinții au înțeles situația și au susținut de fiecare dată și au necondiționat, să zicem așa, au susținut activitatea copiilor. Sunt foarte fericit și bucuros că pe unde am mers, la competițiile unde am mers, am avut rezultate foarte bune. Îmi pare rău că n-am să vă arăt niște imagini, am acasă o grămadă de trofee și de medalii câștigate cu cei mici. Îi ducem în continuare, îi susținem în continuare și eu sper din suflet ca la un moment dat să vedem măcar 1, 2, 3 sau, Doamne ajută, cât mai mulți, să-i vedem și la nivel înalt. La nivel înalt în ligi superioare. În fotbalul profesionist, da. Revenim la Iahnia noastră, pentru că te văd. Până la sfârșitul emisiunii trebuie să te țin puțin legat acolo de scaun ca să reziști la ceea ce gătim. Dragilor, am făcut astăzi, am spus, rețeta noastră de iahnie de fasole cu afumătură, puțin într-un alt stil, am pregătit în prealabil ingredientele ca să ne putem încadra în durata emisiunii. De regulă, pentru iahnia de fasole eu călesc ceapa, călesc morcovul și albitura, pun acel sos de roșii cu roșiile tăiate cu bulețe. Poți să folosești, dacă vrei, și puțin ardei roșu tăiat mărunt, mărunt, mărunt. Și după ce s-a omogenizat și s-a fiert toată această chestiune, vin și o dau pe blender sau un robotul de bucătărie și fac o chestie păstoasă, care pastă, o amestec ulterior cu fasolea. Fasolea iară putem să o avem din două surse. Ori cumpărăm o conservă și ne uităm foarte bine pe conservă să fie doar produs sterilizat, pasteurizat, da? Sau, cu o seară înainte, punem fasolea la umflat, o fierbem, ne scoatem fasolea fiartă și o amestecăm cu acest sos. O să terminăm imediat. Eu folosesc usturoi. La iahnie de fasole, fără afumătură și fără usturoi, nu se poate. Și bineînțeles că o să avem o garnitură, nu o prezentăm astăzi, dar eu vă spun, merge foarte bine și cu salată de varză, merge și cu salată de roșii, merge și cu ceapă roșie, cu sare și cu oțet, merge și cu castraveți murați în oțet și cu castraveți murați în sare. Ce mai? V-am dat totul din casă. Revenim la fotbal, că imediat terminăm iahnia. Am ajuns la CSM. Cum este viața la un club care totuși are o susținere financiară? Nu foarte mare, nu e foarte importantă, dar totuși ai cât de cât asigurată o finanțare din partea autorităților locale. Pot spune că e mult mai organizată, să zicem așa. Mult mai organizată și prin prisma faptului că avem condițiile necesare pentru a putea face performanță cu copiii și nu numai cu copiii. Avem chiar și două grupe de juniori republicani, juniori născuți under 19 și under 17, care bineînțeles că la un moment dat vor da o echipă de seniori, ceea ce ne și dorim. Este mult mai bine din punctul ăsta de vedere, dar și mult mai dificil de organizat, pentru că, să zicem, numeric suntem mult mai mulți, și antrenori și copii. Avem la ora actuală peste 200 de copii în cadrul clubului. Încercăm să le oferim toate condițiile necesare, așa cum spuneam, și sper din suflet să putem avea rezultate cât mai bune cu ei. Începând cu luna martie, sunt responsabil și, să zic așa, coordonator în cadrul clubului sportiv municipal pentru secția fotbal.
și încerc să insuflu așa un aer pozitiv și să fac să înțeleagă toată lumea că muncind alături de copii, satisfacția va fi întotdeauna maximă, indiferent de greutăți sau indiferent de probleme care pot apărea pe parcurs. Și atunci eu zic că lucrurile sunt foarte bune la momentul de față și să sperăm că în continuare avem susținerea necesară, susținerea financiară în primul rând și investiția în infrastructură necesară pentru ca acești copii să-și continue visul. În momentul de față, în rândul staffului, în rândul celor care vă sprijină, există ca și vis, ca și target, așa, de viitor, ca Făgărașul să aibă din nou o echipă în competiția fotbalistică la o ligă superioară, așa cum există partea de handbal masculin? Există, sigur că există, că altfel nu văd niciun sens, să zic așa, niciun rezultat pozitiv n-ar putea exista fără un target de genul ăsta. Doar că pauza asta mare, care a fost de la momentul Nitramonia Făgăraș până la momentul în care discutăm acum, a dus la o ruptură, practic, și a trebuit să reconstruim de la zero pe fiecare categorie de vârstă, pe fiecare, practic, să aibă fiecare copil o scară pe care să urce, cu finalitate, bineînțeles, într-o echipă de seniori. Acum, că va fi anul ăsta echipa de seniori și va pleca probabil de la Liga 4, pentru că regulamentele nu-ți permit decât de la Liga 4 cel mult să poți începe. Și, bineînțeles, sper și îmi doresc ca câțiva ani de zile să putem să ajungem măcar la nivel de... În momentul de față avem grupe de juniori? Avem. Deci suntem în faza în care pregătim echipa de seniori, cum exact, ar veni vorba, da? Exact, da. Suntem înscriși în Campionatul Național. Campionatul Național a reînceput acum, după foarte mult timp, practic un an și 5 luni de zile, n-am disputat niciun joc oficial și acum o săptămână am reînceput, să zicem, Campionatul Național. Bineînțeles, cu respectarea protocolului Ministerului Sănătății și Ministerul Tineretului și Sportului, cu testarea aceea rapidă care s-a introdus acum de curând, am avut o primă etapă, am jucat împotriva celor de la Hermannstadt, am avut două victorii și la U19 și la U17, suntem încrezători, suntem bucuroși, suntem pe val și sperăm ca până la finalul campionatului să obținem locul întâi și la juniorii U19 și la U17 și să putem merge mai departe la faza națională. Să sperăm că putem atinge. Eu să am încredere, știu copiii, cunosc copiii și cred că putem obține o performanță din punctul meu de vedere. Ai vorbit până acum doar despre fotbal. Trăiești prin fotbal până la urmă. Văd că și familia ta este angrenată acolo, copiii sunt angrenați în partea de fotbal. Cum a avut de suferit familia ta de pe urma acestui fapt? Pentru că antrenamente, jobul din fiecare zi, deplasări, cantonamente, competiții. Este sărbătoare când George este acasă în familie? Este sărbătoare. De multe ori am primit întrebări, mai ales de la fetiță. Zice, pleci, rămâi, mai stai. Adică înțeleg și ei. Sunt, într-adevăr, e foarte greu. Mă împart destul de greu, mai ales faptul că mai am un alt job. Vin, mă schimb dacă apuc să mănânc bine, dacă nu mi-am luat geanta și am fugit la stadion. Am și antrenez mai multe grupe de copii. Weekendurile, din păcate pentru soția mea, weekendurile la fel sunt ocupate de jocuri. Având mai multe grupe de copii, sunt mai multe jocuri. Acum venim după o perioadă de un an și 5 luni în care n-am avut activitatea atât de intensă. Au compensat puțin. Cred că a fost și un bine. Da. A fost un fel de ceva de genul, băi, ia mai stați voi și pe acasă, exact, pe la soții, pe la copii. Exact. Da? Și după aceea vă mai dăm drumul să mai mergeți așa și la fotbal. Este. Da, pot spune că soția e foarte înțelegătoare din punctul ăsta de vedere și mulțumesc că a înțeles, să zicem, pasiunea asta și nebunia asta a mea și copiii la fel. Pe băiețel l-am lângă mine, el practic își face activitate sportivă și... Acum în ce grupă este? În grupa copiilor născuți 2009, U12, să-i numim așa. O grupă foarte bună pe care o am încă din anul 2014, când am început. Că vă spuneam, practic, unul din motivele începerii fotbalului la nivel de copii a fost pentru el. Pentru a-l putea scoate din casă, să facă sport, să facă mișcare.
Și câteodată și eu stau și mă gândesc, sper ca răbdarea asta să dea rezultate. Să dea rezultate și să rămână în continuare, că mă pun de multe ori și în situația soției și îmi dau seama că nu e ușor. E destul de greu, avem doi copii, nu e ușor și să îi vezi și de ei și tot să fie plecat bărbatul, să zicem așa, de acasă. Bun, și atunci în momentele în care ești acasă, în mijlocul familiei, cine gătește, tu sau soția? Îmi place să gătesc și eu, dar ea este cea care gătește și gătește foarte bine. Cred că se vede. Bine, acum e o chestie care pe mine mă miră. Știi, faci sport, ești antrenor de fotbal, ești un exemplu, ar trebui să... Sau ești, nu că ar trebui, ești un exemplu pentru copiii pe care îi antrenezi și totuși... Ai o formă... Așa este. Nu e de invidiat. Așa este. Da? În perioada asta fac eforturi mari pentru a retușa, să zicem e așa. Bine, acum un răspuns diplomatic ar fi, știi, lipsa mișcării din ultimul an de pandemie ne-a făcut să mai punem 2-3 kg corect. Pe noi. Da? Că trebuie să găsim o scuză și pentru chestiunea asta. Dar gătesc și eu, îmi place să gătesc și eu. Îmi place și profităm de fiecare moment când suntem toți, mai ales în weekendurile... Când suntem cu toți acasă și încercăm să luăm masa împreună sau de multe ori să ieșim, să petrecem un pic de timp împreună prin plimbări sau prin a lua masa în anumite locații, e greu. E greu să ești înțelegi. Ești un gurman? Sunt. De ce să nu recunosc? Sunt. Sunt. Îmi place să mănânc. Îmi place să mănânc mâncare bună. Mi-a plăcut întotdeauna să... apreciez o mâncare bună și și când ieșim și când mergem undeva încercăm să găsim locații cât mai bune și pentru noi și pentru copii. Din punctul ăsta de vedere, da, iubesc mâncarea bună și... Revenim acum la fotbal, că până la urmă mâncăm, dar mâncăm în fiecare zi. Se vede că tu trăiești prin fotbal, trăiești pentru acest vis pe care îl continui. Îți aduce aminte câteva momente care ți-au rămas întipărite în memorie din competițiile fotbalistice? Gen, o întâlnire cu o personalitate a fotbalului românesc, ceva de genul ăsta, care să-ți fi rămas întipărit în minte, să zici, uite, atunci am fost și mai mobilizat să merg înainte cu fotbalul. Da, să zic așa, amintirile cele mai plăcute ca și fotbalist, pentru că am practicat și eu fotbalul până la un anumit punct când am urmat calea facultății și am renunțat, să zic așa, la fotbal. A fost când am reușit ca doi ani la rând să fac parte din lotul Nitramoniei, la momentul respectiv fiind în divizia B. Și atunci, practic, am cunoscut cu adevărat fotbalul adevărat, să spunem așa. Ca și o întâlnire sau ca și oameni care mi-au marcat, să spun așa, nu știu, gândurile sau m-au motivat, în 2018 am fost la un curs de... licența B UEFA, în cadrul Federației Române de Fotbal și am fost coleg cu Gică Popescu, să zicem așa. Coleg de curs. Un om extraordinar, am avut plăcerea și onoarea de a sta de vorbă în pauzele, să zicem așa, dintre orele de curs. Un om modest, un om cu o calitate extraordinară și mereu am povestit lucrul ăsta la toată lumea sau cel puțin cu cei care am povestit după curs. La un moment dat am avut un examen pentru obținerea licenței după terminarea sesiunilor de curs și unul din subiectele de la examen era un test grilă. Ultima întrebare de fapt era, suna cam așa: care jucător român a marcat un penalti decisiv într-o finală de Cupa Europeană? Și cine putea fi decât Gică Popescu, care era coleg de curs cu mine la licența B UEFA. Deci e un om senzațional. Aici, dacă ne aducem aminte de momentul Monaco, da. Steaua, da? A mai fost încă un jucător care a marcat într-o finală. Da? Corect, da. Momentul acesta al cursului a fost înainte de necazul lui Gică cu închisoarea sau după? După. Și asta am vrut să, aici de fapt am vrut să ajung să te întreb. L-ai simțit marcat? L-ai simțit cu un grad de vinovăție cumva? Nu.
Nu. Dacă tot ai amintit de Gică Popescu, e un moment fabulos pe care trebuie să-l povestim. Absolut. Vis-a-vis de experiența lui neplăcută. Și, sincer să fiu, trebuie să recunosc că poate sunt puțin subiectiv, eu cred că nu a meritat acel lucru. Și eu consider la fel. Și eu consider la fel. Mai mult decât atât, chiar am văzut o emisiune, un podcast de nu mă înșel, pe internet, unde a fost invitat și, nu știu, cred că am urmărit de la cap la coadă, așa, fără să... Nu știu, fără să fac nicio pauză, fără să clipez, fără să... Și mi-am readus aminte de omul Gică Popescu pe care l-am cunoscut atunci, la momentul licenței BUEFA. Nu, nu l-am simțit marcat, l-am simțit, în schimb, un om modest care, practic, a respectat întru totul cerințele Federației Române de Fotbal. Deși, sincer, și acum, la momentul în care discutăm, nu știu ce căuta acolo. Adică în sensul în care... Un jucător, un capitan de echipă al Barcelonei, un capitan de echipă al echipei naționale, nu-mi dau seama de ce trebuie să ia, nu știu, scara aceasta de la licența B, UEFA, la licența A, UEFA și așa mai departe. Adică tu vrei să spui că, în mod normal, datorită experienței pe care el a avut-o și a expertizei și a pregătirii profesionale și a tuturor rezultatelor, ar fi trebuit să existe undeva pentru astfel așa de sportiv o un fel de derogare. Așa consider, da. Da? Să nu-i aduci prin toate cursurile exact. Pentru a fi antrenori. Exact. Dar și așa mi-a plăcut tare mult pentru că, vă spun sincer, n-a lipsit o oră de la niciun curs. Mai mult decât atât, lectorii respectivi îi cereau părerea sau opinia la fiecare curs. Ne împărtășea din experiența avută la cluburile europene, cluburi mari, cluburi de renume. Dacă e să răspund la o întrebare, întrebarea ta, Gică Popescu e cel care m-a, să zic așa, m-a motivat și mai tare în, da. În frumos moment. Cariera asta. Ținând cont și de activitatea lui sportivă și de ceea ce cunoaște, hazliu este ceea ce mi-ai spus, că lectorii voștri exact. Îl provocau să îi învețe pe ei sau exact. Pe voi, cursanții, exact. Din experiența lui de fotbalist. Exact. Da. Unde vezi fotbalul făgărășean așa peste vreo 10 ani de zile? Ca și perspectivă. Nu știu, sper și sunt încrezător că măcar la nivel profesionist, și dacă discutăm de nivel profesionist, discutăm de cel puțin Liga 3-a, să zicem așa. Bineînțeles, cu orice promovare, să-i spunem așa, la un eșalon superior, partea financiară este pe măsura eșalonului respectiv. Depinde și pe viitor care sunt planurile din punctul ăsta de vedere, dar consider că putem să avem o echipă cel puțin la Liga 3. Și sper ca pe viitor și nu chiar în 10 ani. Sincer să fiu, eu am cunoscut Făgărașul în primul rând datorită numelui de Nitra Monia. Făceam naveta, să zic așa, între Hunedoara și Brașov, aveam o mătușă în Brașov și mergeam de foarte multe ori în vacanță și totdeauna eram cuplat să văd când ajungem la Făgăraș, pentru că știam că atunci când ajungem la Făgăraș, prima dată pe dreapta este stadionul și după aia este gara. Deci eu am luat cunoștință cu Făgărașul prima dată când am văzut stadionul și după aia gara Făgărașului. Și să sperăm că lucrurile vor evolua într-un sens pozitiv și vom avea rezultate, vom reuși să păstrăm echipa de handbal acolo unde este, vom aduce sportul, pentru că, într-adevăr, avem nevoie de mișcare, avem nevoie de sport, așa cum ne avem nevoie și de mâncare bună. Absolut. Și pentru că am făcut astăzi o mâncare bună și văd că nu mai reziști, da? Pe finalul emisiunii tale am să-mi servesc această iahnie de fasole cu afumătură, pe care am gătit-o. Știm că ești după un curs și un antrenament cu băieții, așa că îți o să-ți pice numai și numai bine. Eu o să-ți urez poftă bună. Da, mulțumesc. Acesta a fost George Greavu, invitatul nostru de astăzi, o poveste într-adevăr savuroasă. Îți mulțumesc foarte mult că ai fost prezent astăzi alături de noi. Sunt convins că vom avea momente să mai vii. Și eu vă mulțumesc. Și pentru mine e o experiență nouă, să spunem așa. Îmi place să cochetez mai mult în aer liber, în iarbă, cum îmi place mie să spun, dar totodată îmi face o mare plăcere să stau alături de oameni frumoși, oameni care
au proiecte frumoase și vă felicit și vă doresc mult succes. Mulțumim foarte mult! Nu uitați, ne găsiți aici, în studio Culinar Chef to Go. Suntem pregătiți pentru dumneavoastră, pentru toate serviciile de catering, pentru evenimente, pentru zile de naștere, pentru workshop-uri. Luați legătura cu tot ceea ce facem noi pe site-ul www.cheftogo.ro. De asemenea, vă invităm să vă abonați și pe paginile noastre de YouTube și Instagram pentru a fi la curent cu toate noutățile și cu toate emisiunile noastre. Sunt Adrian Neag, aceasta a fost emisiunea noastră Poveste cu gust din bucătăria lui Adi și nu uitați, nu există dragoste mai sinceră decât dragostea pentru mâncare. La bună vedere!